Astăzi este celebrată Ziua Internațională a Nevăzătorilor sau Ziua Bastonului Alb, care este sprijinul de nădejde al persoanelor fără vedere. Și în acest an, Muzeul Regiunii Porților de Fier a ținut să marcheze această zi specială. Câțiva membri ai Asociației Nevăzătorilor din România, filiala județeană Mehedinți, conduși de președintele Victor Zaharia, au fost astăzi oaspeții muzeului și au vizitat expozițiile permanente inaugurate recent. Ziua de 15 octombrie este marcată ca Ziua Internațională a Nevăzătorilor și în acest an această zi s-a sărbătorit în cadrul Muzeului Regiunii Porților de Fier. Suntem foarte bucuroși ca astăzi, 15 octombrie, ca în fiecare an, împreună cu partenerii noștri, Asociația Persoanelor Nevăzătoare sau mai puțin văzătoare, să sărbătorim Ziua Internațională a Bastonului Alb. Bastonul alb, simbolul păcii, simbolul comunicării și simbolul înlăturării oricărei discriminări. Bastonul alb care trebuie să ne unească, pe care nevăzătorul îl întinde, iar la capătul celălalt trebuie să fie un suflet mare, un suflet nobil, care să-l conducă pe nevăzător pe drumul cel bun. Am început împreună acest parteneriat acum 2 ani de zile, continuăm, vom depune și alte proiecte pentru a finanța în continuare necesitățile de adresare persoanelor nevăzătoare sau mai puțin văzătoare în interiorul expozițiilor noastre. Am pus la punct adresabilitatea către domniile lor în Parcul Arheologic, așa cum le-am promis astăzi. În perioada următoare vom pune la punct lucrurile care țin de aceste aspecte în interiorul expozițiilor. Avem multe lucruri frumoase de făcut împreună și simțim că sunt cu adevărat partenerii noștri, pentru că de fiecare dată când au nevoie de noi sau noi avem nevoie de ei, comunicăm și organizăm evenimente împreună. Invitații au făcut turul muzeului. Aceștia au venit într-un număr mic de persoane din cauza coronavirusului. Impresiile însă au fost dintre cele mai pozitive, aceștia fiind foarte încântați. Astăzi este Ziua Bastonului Alb și ne pare rău că am venit în număr așa mic din cauza pandemiei. S-a dat acea stare de alertă, din data de azi s-a și un monitor oficial s-a oficiat și unii din colegi sunt chiar răciți, unii sunt în vârstă, sunt bolnavi, nu pot pune masca, au astm, și din cauza asta am venit într-un număr mai mic față de altă dată. Cum s-a părut muzeul? Muzeul față de ani în urmă, când eram eu copil, acum să zic 30 de ani, 35, că chiar de mic veneam aici, e foarte, foarte frumos. Din Asociația Nevăzătorilor, filiala județeană Mehedinți, fac parte 120 de persoane, dintre care peste 20 de membri sunt complet nevăzători.